Salutare! Revin cu stresul, un nou articol pentru începători. Greșeli făcute de începători în acvariu și cum să le evităm. Când sunteți începători ca acvarist, menținerea acvariului în condiții optime poate fi o provocare. Sunt atât de multe lucruri la care trebuie să fii atent, iar asta înseamnă că puteți face o mulțime de greșeli. De multe ori aceste greșeli sunt făcute din cauza lipsei de experiență. Cum putem evita greșelile? Adăugarea peștilor înainte ca acvariul să fie gata. Trebuie să recunosc, și eu am făcut această greșeală. Ca orice începător, cumpărăm acvariul, iar următorul gând este cu ce pești îl populăm. Dacă adăugați pești înainte ca parametrii apei să fie stabili, probabil peștii vor muri. Înainte de a adăuga peștii, acvariul trebuie să fie ciclat, dar și stabilizat. Asta înseamnă că trebuie să finalizați ciclul azotului, iar parametrii apei, pH, temperatură, duritate, trebuie să fie stabili. Abia după aceea, peștii pot fi adăugați în acvariu. Cumpărarea unui acvariu mic. Un mare mit printre acvariști începători este că un acvariu mic este mai ușor de întreținut decât un acvariu mare. Acest lucru este adevărat, dar numai într-o anumită măsură. Aș recomanda în general începătorilor să înceapă cu un acvariu de minim 100 de litri. Deci, de ce este o greșeală să încep cu un acvariu mic sau nano? Într-un acvariu mai mic există mai puțină apă, ceea ce înseamnă că parametrii apei se pot schimba incredibil de repede. Într-un acvariu mai mare este mult mai ușor să menții parametrii apei stabili. Otrăvire accidentală. Credeți sau nu, este de fapt extrem de obișnuit ca începătorii să-și otrăvească peștii, făcând ca apa din acvariu să fie toxică. Principalele cauze pentru aceasta sunt ciclul azotului, neînțelegerea lui, necunoaștere, lipsă de cercetare, hrănire excesivă și deșeuri rămase în acvariu, prea multe substanțe chimice utilizate inutil. Poate că cel mai ciudat caz de otrăvire accidentală pe care l-am întâlnit se datorează opririi filtrului pe timpul de noapte. Povestea spune, un acvarist începător își avea acvariul în dormitor. Zumzetul ușor al filtrului îl deranja, așa că în fiecare seară oprea filtrul. De fiecare dată când filtrul este oprit, bacteriile din interior vor începe să moară din cauza lipsei de oxigen. Acest lucru poate sfârși prin a ucide peștii din acvariu. Nu folosesc plante naturale. Acest lucru depinde de acvariu, dar într-un mediu cu apă dulce aș considera plantele naturale o necesitate. Majoritatea începătorilor văd plantele ca fiind complexe și ceva care nu aduce beneficii acvariului. Acest lucru este foarte fals. Cel mai mare beneficiu al plantelor este că acestea ajută la prevenirea algelor, deoarece mănâncă aceleași substanțe nutritive. Plantele naturale ajută de asemenea la oxigenarea apei. Ar trebui să aveți grijă să nu includeți lucruri toxice în acvariu. Folosirea unui filtru inadecvat, ieftin, cu spațiu și putere insuficientă. Veți vedea că multe pachete de start conțin acvariu, filtre interne care nu sunt suficient de spațioase și puternice. Vor întoarce apa în acvariu de doar 2, poate de 3 ori pe oră. Acest lucru nu este suficient și poate fi periculos pentru sănătatea peștilor. De regulă, ar trebui să căutați un filtru care să rotească apa de cel puțin 4 ori pe oră. Deci este mai bine să aveți un filtru prea mare decât prea mic. Dar cel mai bine este să țineți cont că aveți nevoie de un spațiu de 10% pentru material filtrant din volumul acvariului. Nu se testează în mod obișnuit apa. Din păcate, acvariile sunt setate și uitate. Nu uitați, acestea necesită întreținere constantă, în special acvariile noi. Cu acvariile noi ar trebui să testați apa zilnic, iar la acvariile stabile lunar. Ar trebui să verificați nivelurile de pH, amoniac, nitriți, nitrați și duritatea apei. De asemenea, ar trebui să rețineți, dacă un pește moare în mod neașteptat, ar trebui să verificați și parametrii apei. Adăugarea prea multor pești. Aceasta este o greșeală foarte asemănătoare cu adăugarea de pești într-un acvariu nou. Adăugarea unui număr prea mare de pești într-un acvariu simultan poate destabiliza chimia apei și poate determina blocarea ciclului azotului. Dacă ați adăugat pești în acvariu, iar ciclarea acvariului nu s-a terminat, nu mai adăugați alți pești. Așteptați.
Neînțelegerea ciclului azotului. Unul dintre cele mai confuze aspecte ale păstrării peștilor pentru începători este ciclul azotului. Începătorii tind să meargă pe una din cele două căi. Fie îl ignoră complet, fie se stresează prea mult asupra acestuia. Deși este ușor complex, odată ce îl prindeți, nu este nimic prea dificil și este doar ceva pe care îl veți urma. Tot ce trebuie să știți aici este că eșecul de a încuraja și perpetua ciclul azotului va duce la moarterea peștilor. Dacă doriți să înțelegeți mai profund ciclul azotului, urmăriți articolul meu din linkul de sus. Răbdarea. Neavând suficientă răbdare, dacă întrebați un acvarist care este cea mai importantă trăsătură de caracter a lor, vor fi de acord în unanimitate. Răbdare. Fie că trebuie să adăugăm pești în acvariu, să așteptăm finalizarea ciclării sau să așteptăm înmulțirea bacteriilor benefice, totul înseamnă să ai răbdare. Suprapopularea acvariului. Suprapopularea acvariului este o greșeală foarte frecventă pe care o fac începătorii. Poate provoca probleme sistemului de filtrare. Ca rezultat, poate face ca menținerea parametrilor apei aproape imposibilă. Este posibil să vi se spună că puteți stoca câți pești vreți, nu contează volumul de apă. Alții va trimite poze cu ce au ei în acvarii suprapopulate. Este greșit. Pentru că mulți începători întâmpină probleme cu popularea acvariului lor, atașez acest tabel. Numărul maxim de pești pe care îl puteți găzdui într-un acvariu de X litri se poate calcula în funcție de lungimea pe care o au peștii, respectiv la maturitate. Această lungime se poate afla din cărțile de acvaristică sau de pe internet. Calculul este foarte simplu, îl găsiți în tabel. Repet, se ține cont nu de dimensiunea peștelui la momentul cumpărării, ci de cea pe care o va atinge la vârsta adultă. Peștii cresc repede, nu trebuie să se creadă că este timp mai târziu pentru cumpărarea unui acvariu mai mare. Mulți începători se păcălesc așa și în câteva luni se pomenesc cu acvariu supraaglomerat, urât, cu apă tulbure și mirosind a stricat de te da afară din casă. Atenție! În calculele de mai sus se adaugă și sanitarii, gen Corydoras, Ancistrus, Hoplosternum, care, chiar dacă stau preponderent pe fundul acvariului, au aceleași nevoi de respirație ca orice alt pește. De asemenea, trebuie avut grijă ca, la calculul volumului util al apei, să se folosească înălțimea coloanei de apă dintre suprafața nisipului și luciul apei. Nu este corectă utilizarea înălțimii efective a fațadei acvariului. Supraalimentarea. Fără îndoială, aceasta este cea mai mare greșeală pentru începători. Este greu de știut când peștii sunt flămânzi, de fapt ei par întotdeauna flămânzi. Dacă continuați să vă hrăniți peștii, în general vor continua să mănânce. Aceasta este capcana în care cad începătorii. Ei își hrănesc în continuare peștii, deoarece peștii lor continuă să mănânce. Acest lucru produce multe deșeuri și afectează parametrii apei. Când începeți, ar trebui să vă hrăniți peștele o dată pe zi. Acest lucru vă împiedică hrănirea excesivă. Orice le-ați da ar trebui să poată mânca în termen de 5 minute. Schimburile insuficiente de apă. Ca regulă generală ar trebui să faceți un schimb de apă cuprins între 30 și 50% săptămânal. Începătorii adesea neglijează acest lucru. Schimburile săptămânale de apă sunt cruciale pentru a menține un acvariu sănătos. Condițiile proaste vor provoca stresul peștilor și acest lucru îi predispune la boli. Magazinele de acvaristică. Cu toate acestea, se știe că unele magazine oferă sfaturi eronate. Înainte de a vizita magazinul, ar trebui să faceți cel puțin câteva cercetări online, astfel încât să puteți ști ce cumpărați și de unde cumpărați. Asigurați-vă că verificați din nou informațiile pe care vi le spun. Nu contează unde verificați, asigurați-vă că faceți asta. Lipsa filtrării biologice. Când primiți sau cumpărați primul acvariu, fiecare crede că o piatră de aer și o pompă vor oferi suficientă filtrare. Acest lucru este incorect. Indiferent de dimensiunea acvariului, ar trebui să aveți întotdeauna un filtru biologic. Aveți nevoie de un filtru pentru a asigura dezvoltarea bacteriilor benefice. De asemenea, ca sfat, amintiți-vă, atunci când cumpărați mediul biologic, folosiți apa din acvariu,
și nu apa contaminată de la robinet. Clorul din apa de la robinet vă va distruge bacteriile vii. Nu este ideal. Pentru a curăța suprafața apei folosiți schimăre. În linkul de sus veți găsi un articol despre schimăre. Amestecarea de pești incompatibili. Mulți începători cred că toți peștii se înțeleg și putem păstra împreună orice specie pe care o dorim. Este greșit. Pentru început, foarte mulți pești au nevoie de condiții diferite pentru a trăi. Sunt pești de apă dulce, de apă sărată, dar și parametrii de apă diferiți. În al doilea rând, o mulțime de pești sunt carnivori, ceea ce înseamnă că vor mânca alți pești mai mici. Înainte de a adăuga un pește într-un acvariu, ar trebui să verificați compatibilitatea pentru a vă asigura că este sigur să-l adăugați. Reorganizarea constantă a acvariului. Mișcarea constantă a lucrurilor în acvariu poate fi periculoasă pentru peștii tăi. Nu-ți place cu adevărat acea piatră? Parcă arăta mai bine în magazin? Ce zici de acele plante? Ar trebui să vă configurați acvariul și să vă asigurați că sunteți mulțumiți de aspect înainte de a adăuga pești. O reamenajare obișnuită pe care o văd este trecerea de la plante artificiale la plante naturale. Acest lucru vă poate stresa peștii. Deci nu adăugați pești în acvariu până când nu sunteți mulțumiți de aspectul vizual. Nu confundați acvariile de apă dulce cu cele de apă sărată. Pentru mulți începători, acvariile cu pești sunt la fel, ceea ce este greșit. O greșeală obișnuită este aceea de a nu înțelege diferența dintre un acvariu de apă dulce și unul de apă sărată. Acvariile de apă sărată și de apă dulce au propriul set unic de cerințe de întreținere. Asigurați-vă că înțelegeți diferențele și implicațiile acestora înainte de a decide ce cale să urmați. Ar trebui să urmăriți, să citiți și să ascultați sfaturile și apoi să căutați cel mai bun mod de a face acest lucru pentru acvariul dumneavoastră. Algele. Când algele apar pentru prima dată în acvariu, poate fi destul de alarmant, mai ales dacă nu vă așteptați. Acest lucru se întâmplă în general într-un acvariu pentru începători, deoarece nu curăță suficient sau pentru că acvariul este lăsat în lumina directă a soarelui. Lumina la acvariu trebuie să funcționeze între 4 și 8 ore pe zi. Pentru un acvariu nou recomand maxim 5 ore de lumină, care poate fi crescută treptat, adică câte 30 de minute săptămânal până ajungeți la un maxim de 8 ore. Oricare ar fi cauza, ar trebui să îndepărtați algele imediat. Deși nu este ceva de care ar trebui să vă faceți griji, dacă este lăsat nesupravegheat, acesta poate face rău. Pentru a preveni apariția în viitor, ați putea căuta să adăugați plante naturale în acvariu. Folosirea prea multor substanțe chimice. Unul dintre cele mai rele lucruri pe care le puteți face acvariului este folosirea excesivă a substanțelor chimice inutile. Cele două motive pentru care folosim substanțele chimice excesive sunt prevenirea bolilor și oprirea creșterii algelor. De exemplu, algele, oamenii au tendința de a pune o mulțime de algicide în acvariul lor. De multe ori acest lucru este necesar. În primul rând, nu trebuie să utilizați algicide ca prevenire. Ar trebui să le utilizați numai atunci când aveți un focar de alge. În al doilea rând, puteți controla focarele de alge în mod natural, prin schimbări de apă, reducând alimentarea și întunecând acvariul. Acest lucru este în general mult mai sănătos pentru pești. Ar trebui să adăugați substanțe chimice în acvariu numai atunci când este absolut necesar. Tratarea bolilor la pești ar fi bine de făcut într-un acvariu separat, de carantină. Sarea. Înainte de toate țin să avertizez că nu trebuie folosită decât atunci când este nevoie. Nu puneți sare preventiv. Peștii de apă dulce trebuie ținuți în apă dulce, iar atunci când este nevoie, folosiți-o în concentrația corectă. Este bine de folosit sarea într-un acvariu de carantină. Curățarea acvariului și testarea apei. A avea un program de întreținere vă ajută să evitați problemele ce pot apare. Păstrarea unui acvariu perfect necesită o întreținere consecventă. Activitatea de întreținere cheie include schimbul de apă, testarea compoziției apei, curățarea acvariului și a filtrului. Ar trebui să planificați să petreceți 1-4 ore în fiecare săptămână pentru întreținere. Cifra exactă va depinde în principal de mărimea acvariului. Cu cât acvariul este mai mare, cu atât este nevoie de mai mult timp. Aveți aici un articol despre curățenia în acvariu, pe care vă rog frumos să-l urmăriți. În încheiere vreau să fac un rezumat a tot ceea ce am vrut să spun în acest articol.
Sper că, urmărind acest articol, puteți evita aceste greșeli. De multe ori, aceste greșeli sunt comise doar din lipsă de experiență. În opinia mea, cele mai frecvente greșeli sunt introducerea incorectă a peștilor în acvariu, neînțelegerea ciclului azotului, nu se planifică un program pentru întreținerea acvariului. Dacă înțelegeți aceste greșeli esențiale pentru acvariu, veți avea un început minunat. În încheiere vreau să vă mulțumesc că ați urmărit acest articol. Dacă încă nu sunteți abonat la canalul meu, vă rog frumos să o faceți. Lăsați-mi un comentariu despre acest articol, apăsați butonul de notificări, dați-mi un like și să ne vedem sănătoși data viitoare. Vă mulțumesc mult!